prezinți. Adică te prezinti cu băietul, bună, hei, sunt... Deci deja mă loc. Încep cu bună sau? Cum vrei. Bună, mă numesc Ela, vin din Iași, am 25 de ani și sunt nail artist. A, frumos! Cum ești? Adică cum de vei la eu? A, păi în familie sunt glumeața, ca să spun așa. Da? Ori, da, câteodată sunt sarcastică, câteodată am umor negru, câteodată umor de-a binelea. N-am încercat niciodată un stand-up în fața, să zic, măcar a 10 persoane sau, nu știu, într-un club, într-un loc public, oriunde ar fi, nu. N-am încercat niciodată. Acum e prima oară când voi încerca. Mă scuzați, era scaz. Asta a doua Barbie care cade. Bună! Aici vin, la noi. Vin, te rog. Mă scuzați. Aici. Da. Bună din nou. Hello. Ce tocuri ai de cât? Sunt tocurile? Sunt tocuri de la 18 ani, vorbesc foarte serios. De la ce? Întrebam de ce dimensiune sunt. Da, de centimetri vorbeam. Centimetri? Băi, nu știu, cred că 5, 6. 5? Nu știu, nu mă pricep. Deci sunt tocuri de la 18 ani. Păi câți ani ai acum? 25. Da. Puțin înainte. Bravo. Are vreo legătură felul în care ești îmbrăcată cu numărul tău? Că ești foarte roz de când te-am văzut. Am purtat o singură dată rochia asta la majoratul meu când am făcut 18 ani. Nu știam dacă mă mai încape. Una la mână. Asta este rochia ta de majorat? Da, da. Perspicioasă să mă nu știu, cred că mă reprezintă culoarea asta roz. Chiar dacă am 25 de ani, încă sunt copil și sigur așa îmi rămân tot timpul. Nu știu, nu mă pot maturiza. Mam. De foarte mult timp. Nu știu așa. Ce? Să așa. N-am care cu... ceva ce? Aici? Am, da, ce ai la corset. Acolo? Ce? Ce? De la corset. Și ce, de la apă sau ce se întâmplă? Nu, trebuie să stau dreaptă, defectul vieții. Ăsta e defect. Dacă doamna bune am aflat că e defectul vieții. Da. De la corset. Îmi pare rău. Nu pot sta dreaptă. Păi pentru atâția pitici, cred și eu. Ce să fac? Dar nu, că dacă îmi dau jos tocul discă tinic. Păi asta mini? Nu, că noi nu... Haide mă, fată, la scenă, că dacă îți stai la tocul, scenă, ești cât mini. Haide mă, du-te cât mini. Corsetul și cu... Corsetul. Haide mă, așa. E roz la casă, bata și pitici, mă. Hai, pitici, noi. Cu ai umorul ăsta, că nu înțeleg de unde până unde. Nu știu. Adică aș înțelegi dacă te-ai duce la emisiune de stil, nu știu, la special, nu știu ce emisiune, dacă vrei să fii ispită la Insula Iubirii sau ceva. Nu știu dacă aș putea fi ispită, prea sinceră pentru... Da, pentru a spune cuiva, vai ce-mi place de tine, te vreau noapte. Nu, n-aș putea. Dar așa să vii la aia. Da. În viața mea sunt ironică cu lumea, sunt foarte deschis la glume și toate alea. Adică, eu zic că am umor, cred. Păi nu contest faptul că ai umor. Adică așa dintr-o dată la ai umor direct unde sunt toți. Păi eu... Sunt destul de dur, așa că și jurați. Cred că... Îi, să zic așa, o experiență nouă pentru mine, pentru că e altceva când cineva îți spune ceva despre tine. Chiar dacă am umor sau nu am, ei o să-mi spună cum sunt eu de fapt și de cel puțin că el o să-mi zică vezi din fața asta, știu sigur, îți spune, măi femeie, du-te acasă, nu-i de tine aici, sau nu știu, ceva de genul. Adică îmi doresc ca cineva să-mi spună adevărul în față și ce ar trebui să facă. Dar ce ori zis ai tu că vii la umor, tata ce ori? Leo, asta e altă poveste. M-am ascultat, da. N-am știut nimic până când n-am știut clar dacă voi veni, voi fi acceptată sau nu. După aia, fiind foarte fericită, i-am spus, l-am sunat pe tata și i-am spus, vezi că am fost acceptat la emisiune, dar nu i-am spus la care, n-am dat niciun nume absolut nimic. Nu știu. Tot neamul mă știu, deci toată lumea, am primit mesaje pe Facebook, succes, am zis că, băi, stai un pic, că nici nu știți despre ce-i vorba. Exact. Și după aia vine tata acasă pentru că
na, când vorbisem era după amiază, seara stăm toți la masă. Da, unde mergi? Cu cine? Care? Cum? Păi la mai omor și am început să-i spun numărul, tot. Cum? Nu mergi la capat? O să-mi spun, de ce mă crezi, domnule? Că o să dansezi pe acolo. Pe bune? Pe bune? Nu. Și el credea în inițial că merg la capat. O să-i că... Ai comedie fără pauză și porție dublă de ai umor pe Antena Play. Așa că abonează-te pe Antena Play ca să vezi edițiile integrale ai umor și tot ce nu s-a văzut la TV. Hai, Antena Play!